Aspectul pe care îl oferă cei de la LG pentru acest LG din seria 42LB731V este unul modern și elegant, cu un ecran de 42 de inch și o construcție cu finisaje deosebit de plăcute, reușește să se încadreze perfect în orice living, înlocuind cu succes seriile la cinema. Acest LG 42LB731V oferă tot ce ți-ai putea dori de la un televizor: 3D, Smart TV și imagini și sunete de cea mai bună calitate. Dacă partea video dispune de tehnologii precum XXXD Engine și mai puțin de 8 moduri de setare video, sunetul uimește prin putere și claritate, având două boxe câte 12W fiecare și un subwoofer care contribuie la un efect impresionant. Acest LG din seria 42LB731V scoate în față WebOS, o inovație în ceea ce privește relația televizorului cu utilizatorul, care ușurează foarte mult modul în care acesta navighează pe internet direct de pe televizor și oferă un divertisment de calitate fără prea mari bătăi de cap. Cu imagini impresionante, funcții de ultimă generație și sunet foarte clar, acest televizor poate să reprezinte soluția perfectă pentru toți cei care își doresc un televizor complet, chiar și pentru cei extrem de pretențioși. Cu ajutorul ochelarilor 3D și al monitorului cu detalii incredibile te poți bucura de cele mai noi filme 3D fără să fii nevoit să cheltuiești extrem de mulți bani la cinematograf. Până la urmă, confortul din propriul living este cel mai plăcut și îți poate oferi flexibilitate maximă. Ochelarii 3D care vin la pachet cu LG 42LB731V sunt foarte confortabili și îți pot oferi o vizualizare de bună calitate pe termen lung fără să fie obositor pentru ochi sau să ofere efecte de fluctuații. Cel mai important element când vine vorba despre calitatea imaginii este ecranul. Tehnologia IPS folosită la ecranul lui LG 42LB731V reprezintă unul dintre motivele pentru care acest televizor merită achiziționat. Acesta este deosebit de rezistent, oferă culori naturale, extrem de clare și poate fi vizionat din aproape orice unghi, datorită reducerii efectului de distorsionare a culorii. Tot ecranul IPS este responsabil și pentru calitate maximă a imaginilor în mișcare, ceea ce îți va îmbunătăți fiecare seară de film. Oferta noastră pentru acest televizor LG din seria 42LB731V este limitată. Vă invităm să dați click pe linkul de sub acest video YouTube. Grăbește-te, oferta este limitată.